Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Ok, au ieșit deja două mesaje pentru tine. Primul este angajament, da? Felicitări, este timpul să celebrezi. Pentru unii văd aici o veste foarte bună privind o relație, dar văd și o întâlnire cu persoana iubită. Este un moment clar aici în care ceva se rezolvă privind o relație, privind un parteneriat. Poate este ceva legat de o prietenie sau de o înțelegere pe care tu o faci cu o persoană dragă ție. Văd aici o energie a unui nou început, da? Și îngerii spun să te uiți după acest nou început în relația de cuplu. Poate este vorba despre o nouă iubire pentru unii dintre voi, poate este vorba despre o nouă prietenie, un nou contract sau o înțelegere nouă pe care o faci cu o persoană din jurul tău. Apoi avem aici sinceritate, da? Cineva din apropierea ta este sincer cu tine și asta este absolut fantastic, absolut fantastic. Dacă ai o problemă în relația de cuplu, îngerii îți oferă ca și sfat să îți valorifici relația, să apreciezi ceea ce este bun în relația ta și de asemenea tot îngerii vorbesc despre faptul că este nevoie să dai dovadă de sinceritate, în primul rând față de tine și apoi față de partenerul tău sau față de ceilalți. Să vedem în continuare și tarotul ce mesaje are să îți transmită în acest moment, care sunt mesajele pentru tine, ce trebuie să cunoști în acest moment. Să vedem. A ieșit arcana majoră Soarele, care vorbește despre bucurie, despre pace, despre un moment în care tu celebrezi, petreci. Aici văd faptul că dacă tu aștepți un răspuns de la o persoană, acest răspuns este pozitiv. De asemenea, văd aici un moment în care viața ta se luminează, totul începe să arate diferit. Soarele, să știi că vorbește despre o legătură cu zodia Leu, dar tot Soarele poate să vorbească și despre o conexiune a ta cu o persoană cunoscută, o persoană importantă, poate reprezintă șeful tău sau poate reprezenta chiar o bucurie mare. Deci se accentuează acest mesaj de celebrare. Se pare că tu petreci aici, te bucuri de ceva anume. Începi să te bucuri de viață, începi să vezi lucrurile diferit. Hai să vedem, dragii mei, în continuare. Următorul mesaj este arcana majoră Spânzuratul. Se pare că această bucurie, acest succes, pe tine te va face să vezi o persoană cu alți ochi, pe tine te va face să vezi lumea diferit. Pentru unii mai văd aici și o legătură cu zodia Pești. Da? Cu zodia Pești. Poate să urmeze o oarecare amânare, mai văd aici. Împăratul, 9 de cupe, împărăteasa. Deci vei rămâne surprins sau surprinsă de o petrecere aici, de o întâlnire. Uite, este împărăteasa, este împăratul, deci e clar vorba despre un cuplu, despre doi colegi, doi prieteni, două persoane diferite și 9 de cupe înseamnă bucurie, înseamnă armonie, 9 de cupe înseamnă celebrare, iarăși, deci se repetă acest mesaj. Se pare că vei rămâne surprins de faptul că tu vei petrece sau te vei bucura împreună cu o persoană dragă sufletului tău. Cineva te va surprinde într-un mod plăcut. Să vedem în continuare următorul mesaj pentru tine. 6 de cupe, ok, se pare că aici urmează un moment în care trecutul bate la ușă. Fie te întâlnești cu o fostă iubire, fie tu contactezi o anumită persoană, dar ce văd aici foarte clar este faptul că
În acest moment, viața ta începe să se schimbe. Pentru unii văd o oarecare amânare, dar și un moment în care cineva este foarte curios. Cineva este curios să depășească această situație, cineva este curios cum anume poate să facă în așa fel încât să nu mai fie în situația în care a mai fost. Să vedem următorul mesaj. Magicianul, ok, din nou arcană majoră, aici poți avea o legătură cu zodia Gemeni sau zodia Fecioară. Văd că în viitorul apropiat vei avea de lucru la ceva anume și de asemenea tot în viitorul apropiat văd că vei reuși să rezolvi o situație foarte importantă pentru sufletul tău, foarte importantă pentru tine. E cineva care găsește aici tot felul de soluții, e cineva care vine și îți prezintă o altă perspectivă asupra lucrurilor. Da? Este o persoană care știe foarte bine să negocieze, o persoană care știe foarte bine cum anume să te convingă pe tine de un anumit lucru. De asemenea, ce văd aici este faptul că dacă aștepți un răspuns aici din punct de vedere profesional, acesta este pozitiv, doar că te va surprinde cumva. Da? Poate să fie și o oarecare amânare în care ești pus. Marele preot avem, care vine și te ajută. Marele preot înseamnă protecție divină pentru tine. Înseamnă că aici cineva va încerca să găsească o soluție cât mai potrivită privind un angajament, privind o relație serioasă, un contract. Dar mai văd aici și o persoană care te va ajuta. Este o persoană care are niște principii de viață foarte bine puse la punct. Este o persoană care îți poate oferi ghidare, atât din punct de vedere spiritual, cât și moral, da? Îți poate oferi niște sfaturi bune, poate să fie un părinte, poate să fie cineva din viața ta la modul general vorbind. O veste care apare undeva la o zi sfântă, la o zi mare pentru unii dintre voi. Și avem aici faetonul care vine cu bucurie, care vine cu un succes din nou. Deci e clar că tu aici urmează să treci printr-o perioadă foarte profundă, foarte intensă din punct de vedere emoțional. Avem multe arcane majore, ceea ce înseamnă că urmează evenimente importante, evenimente pe care tu nu le poți controla. Mai văd o legătură cu zodia Rac pentru unii dintre voi. Mai văd o persoană care vrea să-ți vină în vizită. Da? Vrea să-ți vină în vizită. Și ce e important aici, eu văd un succes foarte mare din punct de vedere profesional. Sau un succes mare financiar. Poate să însemne și un moment în care în sfârșit te simți liber în relația de cuplu, în sfârșit reușești să rezolvi ceva important pentru sufletul tău. Steaua reprezintă acea lumină de la capătul tunelului care apare aici în viața ta. Să vedem soarele, despre ce vrea să ne vorbească, despre ce este vorba. Bun. Steaua, deci poate e ceva legat de zona de online, judecata. Este vorba despre o veste pe care tu ai așteptat-o de foarte mult timp și acum se pare că ea apare. Este vorba despre ceva extrem de important pentru sufletul tău, atenție, pentru că au ieșit din nou arcane majore. Devii mai cunoscut, relația se oficializează, îți clarifici o anumită situație. Spânzuratul, da, spânzuratul aici a venit clarificat de pajul de bâte, pajul de spade, 6 de monede. Văd aici că acest blocaj are legătură fie cu niște persoane mai tinere, fie cu un cadou sau cu un mod imatur a unei persoane, un mod imatur de a se comporta. Bani din două părți, da? Este un moment în care înveți lucruri noi. Uite, s-a întors regele de spade și este clar că în urma acestui eveniment, în urma acestei discuții, în urma acestei întâlniri, în urma acestor oferte pe care le primești, poate, începi să vezi lucrurile altfel și este clar aici că îți vei face o strategie, îți vei face niște planuri
foarte bine puse la punct, care pe tine te vor ajuta foarte mult. Văd aici clar o oarecare deblocare în viitorul apropiat. Cineva e ca și cum evită să comunice, în schimb acționează. Mai văd o persoană care vine să te salveze, cineva care vine să te ajute să ieși dintr-o anumită situație. În viitorul apropiat, bineînțeles. Aici mi-apare o deblocare, mi-apare o veste. Și, din nou, îmi apare cineva care vrea să facă un drum către tine. Cineva care are inima frântă sau cineva care este trist aici în legătură cu o situație. Regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, mai văd, Rac, Scorpion sau Pești. Aici tu primești o veste foarte bună de la o persoană sensibilă, poate să fie o rudă din familia ta. Na, uite, o victorie, deci tu aici e clar că vei avea parte de o victorie. Victoria asta, uite, se repetă mesajul că ține de acest împărat. Deci cumva fie ține victoria asta de o decizie a unui șef, de hotărârea partenerului de viață, de niște reguli care trebuie respectate și cumva aici văd că se vor rezolva lucrurile. Să vedem și un mesaj din partea acestui oracol pentru tine în acest moment, ce trebuie să cunoști. Bun. Și avem aici succes, mândrie, romantism, da? Și vești bune. Deci și oracolul acesta spune că succesul este aproape pentru tine și oracolul zice că ceva se rezolvă. Văd o persoană loială, sinceră, o persoană care ți este alături și care te ajută. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final. Nu uita că dacă dorești o citire de tarot, găsești oricând dorești sufletul tău pe aplicația Tarot by AI. Este gratuit accesul pentru toată lumea și tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă, dar și numărul norocos pentru tine. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.